Frumoși mei pești, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna martie. Hai să vedem care sunt mesajele pentru voi, însă nu înainte de a vă invita și pe voi, bineînțeles, dacă aveți plăcere sau atracție pe noul canal pe care l-am deschis, care se numește Fără mască în paralel cu viața. Ei bine, am postat sau l-am inaugurat cu un prim material despre care practic nu am vorbit despre nimic în concret, însă am făcut eu așa un fel de catarsis, am refulat un pic în legătură cu anumite tâmpenii care se spun în online din punctul meu de vedere și vă invit și pe voi să-l vedeți dacă vreți și bineînțeles să fiți și acolo dacă sunteți interesați de subiecte fără mască, da? Hai să vedem. Primul mesaj pentru voi. Reconsideră. A ieșit foarte mult acest mesaj la foarte multe zodii. Dialog intern avem al doilea mesaj pentru voi și dezlipire sau detașare. La capătul cărților avem verbul creator. Verbul creator vrea să spună că ceea ce noi transmitem, avem această imagine cu această persoană care stă practic cu ochii închiși și este cumva activată chakra gâtului, să spunem așa, unde această persoană știe că ceea ce spune are putere de creație negativă sau pozitivă, da? Așadar, pare că aceste mesaje te îndreaptă către tine și doar către tine, către ceea ce tu spui, ceea ce tu spui despre tine, ceea ce tu spui despre, nu știu, părerile tale despre viață, despre lume sau, mă rog, despre oameni în general, despre orice, despre spiritualitate, despre bani, despre... Nu contează ce îți spui tu, care sunt tiparele tale de dialog intern cu tine în legătură cu tine în primul rând și apoi în legătură cu exteriorul, da? Ce spui și ce îți spui. Pentru că aici ai de eliberat sau de, hai să spunem așa, dat drumul anumitor lucruri pe care le spui. Încearcă să regândești cum să schimbi modul în care tu dialoghezi cu tine sau dialoghezi cu viața sau cu spiritualitatea, insist, cum dialoghezi la locul de muncă, habar n-am, pe toate arile vieții și în toate aspectele, dragii mei. Da. Turnul vrea să-ți arate, aici avem turnul numărul 16, turnul vrea să-ți arate că trebuie să schimbi. Da? Turnul înseamnă schimbare, înseamnă trezire, până când nu schimbăm nu neapărat chipul mental, atenție, că aici e o combinație de gând, suflet și vorbă, da? Deci aici este despre asta, nu e doar să schimb chipul, ci trebuie să fie în concordanță cu ceea ce eu simt pe interior, că îmi face sau nu îmi face bine, modul în care vorbesc, gândesc, judec, habar n-am și fac sau mă comport, da? Deci aici e vorba despre a reconsidera tot acest spectru de dialoguri pe care le ai, da? Atât mental cât și sufletesc, cât și verbal. De-aia turnul vrea să îți arate ce ai nevoie să schimbi în acest spectru, da? De ce trebuie să scapi? Pentru că nu-ți face bine. Sau nu-ți aduce rezultate bune, pentru că aici e vorba despre creație, tu gândește-te sau meditează, pentru că aici avem reconsideră și privește turnul, da? Trezește-te și vezi cu claritate ce creezi în viața ta, începând cu acest spectru de dialoguri pe care le ai, da? Așa că uite-te la ceea ce ai creat până acum sau ce ai în viața ta ca să poți să detectezi care sunt lucrurile de care trebuie să scapi, da? Avem moartea, wow, o altă
o carte cu foarte multă greutate, aș spune. Moartea este și ea o carte de schimbare radicală. Fă-ți ordine în viață astfel încât să poți face loc pentru ceva mai bun, vezi? Deci aici e vorba despre a scăpa de lucruri sau gânduri învechite sau, nu știu, tipare învechite, comportamente care nu mai sunt necesare. Trebuie să te apuci să faci o ordine destul de radicală mie vine să spun, în viața ta, în general, nu neapărat doar în tine, da? Dacă ai nevoie să scapi de prieteni care nu-ți folosesc la nimic sau care sunt, nu știu, invidioși sau, nu știu, lume de asta care nu este curată, să zicem, într-un fel sau altul, scapă, fă curat în viața ta, scoate din viața ta tot ceea ce nu e bun ca să faci loc pentru lucruri cu adevărat bune. Regina de monede, nu este nevoie să te sacrifici, poți avea totul. Dragii mei, sacrificiul este cuvântul peștilor, dacă vreți, da? Zici pești și zici egal sacrificiu în anumite momente din viața lor. Din viața voastră. Acum, sacrificiul este, hai să spunem, un cuvânt foarte radical, pentru că traducerea sacrificiului pare că trebuie să fie ceva care ne face rău nouă. Nu e vorba despre... Eu cel puțin nu vreau să bag sacrificiul sau să-l înțeleg. Nu vreau eu să-l înțeleg ca fiind ceva rău. Sacrificiul pentru mine egal compromis. De-aia spun întotdeauna că încercați să vă vedeți pe voi și încercați să fiți egoiști într-un mod sănătos ca să nu ajungeți la sacrificiu, ci să ajungeți la un compromis cu voi înșivă. Da? Acea promisiune. Îmi promit că nu mai fac, nu știu, compromisul ăsta în detrimentul meu sau în defavoarea mea. Și nu într-un mod egoist, pentru că, vezi, Doamne, cine mi eu, mi-a crescut ego până la cer și înapoi, ci pentru că sunt om și am nevoie să știu care sunt, să zicem așa, sacrificiile benefice pentru toată lumea, nu doar pentru celălalt, pentru că asta face lumea care nu înțelege ce înseamnă sacrificiu. Mă sacrific pentru toată lumea. Mă sacrific pentru relația mea, pentru familia mea, pentru părinții mei, pentru copiii mei și eu unde rămân? Regina de monede, mama răniților, da? Eu unde sunt în viața mea, unde eu pentru mine ce sacrificii fac? Pentru că sacrificiile trebuie să făcute pentru noi înșine întâi și dacă vrem să facem sacrificii, compromisuri, sacrificii egal compromisuri lângă o altă persoană sau împreună cu cealaltă sau pentru copiii noștri, facem anumite sacrificii care să fie benefice pentru toată lumea. Da? Deci aici e vorba despre stai de vorbă cu tine și vezi ce trebuie să schimbi radical la tine ca să nu mai calzi mereu și mereu în acest nărav de a fi martirul martirilor și toată lumea poate să se șteargă pe tine cu picioarele că nu-i niciun fel de problemă, tu poți. Nu, ieși de acolo odată. Poți avea totul, ți se spune. Ce înseamnă totul pentru tine? Adică acum hai să ne punem întrebări, pentru că peștii au și cea mai mare problemă care îi fac să fie scurgători, alunecoși, această nehotărâre, da? Pentru că sunt un semn mutabil și acum îmi place asta, după aia mâine poate că, nu știu, nu mai îmi place în totalitate ce îmi plăcea ieri, da? Și încerc să mă dau bir cu fugiții și să nu îmi asum, da? Și aici e vorba despre ce înseamnă totul pentru tine. Are legătură cu iluzia, are legătură cu, nu știu, nu neapărat cu visarea, ci cu foarte multă imaginație și cu foarte multă telenovelă, îi zic eu, da?
Pentru că toți avem pești pe harta natală, așa cum am spus, și întotdeauna este foarte important să înțelegem că energia peștilor este o energie care ne duce pe foarte multe căi, pot fi benefice pentru noi, dar dacă nu vedem când nu sunt benefice, atunci ne pierdem și atunci devenim acei sclavi, da, martiri, sacrificați și victime și în toate felurile, da. Da, ce înseamnă totul pentru tine? Trebuie să fie foarte clar ce înseamnă totul pentru tine. Începe să stai cu tine și să-ți faci acea listă de priorități, îmi vine să spun, în totalitate. Pentru că totul, nu putem avea totul în această viață, indiferent cât de mult căutăm noi. Putem să căutăm. Da. 3 de bâte. Arată-te, spune acest mesaj, și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. 3 de bâte este cartea vizionarului. Ce viziune ai tu? Aici s-a așezat sub turn. Turnul este cartea lui Uranus, da? Planetei Uranus. Uranus este planeta, hai să spunem așa, noutății, a ineditului, a surprizelor, a noutății. În tine zace foarte multă creativitate, zace foarte multă, poate de ce nu, un spectru mental extraordinar, ai niște idei, ai foarte multe idei, ești foarte deschis, ai chestia asta de libertate, fraternitate, uniune cu toată lumea, dar aici e vorba despre faptul că tu nu arăți decât o parte. Mie vine să spui că arăți doar partea asta foarte sensibilă și foarte sacrificată. Și aici e vorba despre altceva. Arată-te odată autentic, da? Turnul înseamnă, turnul Uranus înseamnă și autenticitate. Arată-ți adevărata esență autentică din tine. Nu arăta doar această parte vulnerabilă sau această parte de martir. Nu trebuie să fii un martir în viața ta. Trebuie să înveți că și tu poți avea totul. Da, între ghilimele, da. Arată-te și vei fi răsplătit într-un fel sau altul. Până nu ne arătăm, până nu ne dăm voie să ne punem în vizor, da? Să ne punem pe scena vieții noastre, vom continua, bineînțeles, să alegem, probabil să sacrificăm foarte multe lucruri din noi. 3 de bâte este cartea vizionarului și este cartea celui care are, hai să spunem, dorințe de altceva. Ăsta vizualizează, 3 de bâte se vizualizează de fapt în viitor, visează, dar nu visează cu ochii deschiși. Aici nu mai e despre doar a visa cu ochii deschiși. Pune mâna și arată de ce ești în stare, da? Renunță la a visa cu ochii deschiși în viitor, pentru că asta îți produce anxietate, și pune mâna și scoate din tine acea creativitate, că ești capabil să creezi foarte multe lucruri. Foarte interesant, dragii mei, trebuie să vă puneți serios la treabă cu voi înșivă, pentru că aveți foarte mult potențial, dar în loc să vă faceți ordine și curățenie în viața voastră și în voi înșivă și în mintea voastră și așa mai departe, voi stați și bateți pasul pe loc, îmi vine să zic. Nici nu contează despre ce vorbim, că e despre iubire, că e despre bani, că e despre afaceri, nici nu contează, voi știți, fiecare cu ce rezonează. Magicianul avem la capătul cărților. Ai tot ce ai nevoie pentru a face orice vrei. Ce să zic, acest mesaj nu are nevoie de traducere. Ideea este că acest mesaj al magicianului spune foarte multe despre voi. Zodia peștilor, da, acolo unde este pe harta noastră natală,
și insist, toți avem această zodie, însă peștii conțin, pentru că este ultima zodie din zodiac, într-un zodiac fix mă refer, da? Conține toate energiile din zodiac. E ca și cum cel care, eu am mai spus lucrurile astea, cel care cunoaște și poate să fie și berbec, și taur, și gemeni, și rac, și leu, toate zodiile, toate energiile, se poate, cum se zice, că mi se numai în spaniolă, această energie a peștilor este atât de maleabilă încât se poate exterioriza în alte 11 feluri decât doar în felul peștilor. Și de aia acest mesaj al magicianului, ai tot ceea ce ai nevoie pentru a face orice vrei, e ca și cum ți se spune, tu conții toată puterea zodiacului. Poți să fii pe acțiune și să mergi către obiectivul dorinței tale atunci când îl ai foarte clar, dar tu ai nevoie aici de o claritate. Poți să acționezi ca un arhetip al taurului în care să îți găsești resursele interioare și să faci ceva cu ele, să materializezi cu ele. Poți să folosești arhetipul gemenilor care vorbește despre comunicare și hai să spunem interschimbare de idei cu celelalte persoane. Poți să fii o persoană sensibilă și senzitivă ca racul, nu ca racul persoană, ca arhetipul racului, în care în care există această energie de dorință de a construi un clan, da? Un clan al inimii și așa mai departe. Așa că, dragii mei pești, aveți toate uneltele la dispoziție, sunteți cei mai favorizați, îmi vine să spun, din tot zodiacul, însă sunteți foarte complexi și voi trebuie să vă găsiți această complexitate, de-aia vi se cere dialog intern și revizuire a voastră, practic, să vedeți că posibil nu folosiți nici măcar 10% din ceea ce voi sunteți cu adevărat. Aveți o putere imensă de creație, de a face orice și nu folosiți decât 10%, cel mult, probabil. Da. Noi când folosim această energie a magicianului, de foarte multe ori o folosim din punct de vedere egoic. Eu sunt cel mai tare din parcare, eu știu să vrăjesc, eu pot să am pe oricine în viața mea, eu știu să fac bani, eu sunt un familist, eu iubesc profund, dar totul este egoic și nu se pupă cu această imagine de sacrificiu, pentru că atunci când ego-ul se inflamează foarte tare că eu pot, eu fac, eu ajungem să proiectăm în afară de... Că ego-ul poate nu-l proiectăm în totalitate, da? Îl alimentăm cu ideea de fac totul pentru toată lumea, da? Vreau să fie bine pentru toată lumea, pentru că peștii sunt arhetipul lui, ce ziceam în cursul de astrologie, eu mă unesc cu totul. Dar totul, în general, pleacă de la modul în care noi ne-am construit ego-ul și ce proiecție facem din el. După aia ne convingem singuri că noi suntem acele persoane care trebuie să ne sacrificăm. Și nu e așa. Nici
o extremă, nici cealaltă, da? Să nu uităm că peștii arată așa zodia, da? Un pește cu capul încolo și un pește cu capul încolo. Aici e ca și cum tragi de tine în două părți diferite și până te vei rupe, nu știu, tu știi. Iartă și învață avem aici, din Îngerii Iubirii, flirt, interesant, și relație karmică. La capătul cărților merită să aștepți. Acum, mesajul ăsta a ieșit la mai multe zodii, merită să aștepți. Pentru cei care aveți o relație, probabil că aici vorbim despre o relație karmică. Ce înseamnă relație karmică? Eu mai tot timpul explic felul meu în care eu văd relația karmică. Relația karmică este o relație în care două persoane trebuiau să se cunoască pe această planetă ca să experimenteze niște chestii împreună, da? În relația lor. Să experimenteze o relație. Nu contează ce fel a fost relația aia. Important este ce am învățat. Am învățat ceva din ce am experimentat lângă partenerul ăsta? Pare că unii dintre voi sunteți într-o relație cu cineva pe care trebuia să-l cunoașteți neapărat. Poate că este vorba despre cineva cu care, hai să spunem, a existat foarte multă atracție sau, nu știu, a fost ceva, nu știu dacă instantaneu neapărat, însă când acele două persoane karmice care trebuiau să se întâlnească s-au întâlnit, au sărit așa, cumva, scântei, da? A fost o relație cu scântei de la început, probabil. Ce s-a întâmplat în relația voastră? Acum, avem turnul, avem moartea, poate unii dintre voi, nu știu dacă neapărat v-ați despărțit, dar considerați sau reconsiderați ideea unei despărțiri. Vi se spune merită să așteptați, e ca și cum mai stați de vorbă între voi și vedeți care sunt bubele, pentru că aici ori unul s-a sacrificat prea mult și celălalt, nu? Ori unul s-a arătat mai mult și celălalt nu. Există un dezechilibru între ce s-a oferit în această relație sau cum a fost comportamentul fiecăruia dintre voi în relație. Cu toate că relația, insist, între voi a existat acea scânteie și poate pentru unii dintre voi încă mai există, avem aici mesajul iartă și învață. Trebuie iertat ceva? S-a întâmplat ceva într-atât încât e de neiertat? Ce poate fi de neiertat? Depinde de, nu știu, fiecare dintre noi avem valorile noastre și principiile noastre peste care nu putem să trecem, bineînțeles, însă aici se cere o curățenie în relația voastră. O triere, îmi vine să spun, un mesaj care a ieșit așa, o triere probabil a unor comportamente sau năravuri, obiceiuri proaste pe care le aveți, ori unul dintre voi, ori amândoi, pentru că aici nimeni nu este exclus din a-și schimba comportamentul, nici măcar regina de monede care pare că ea este sacrificată etern în relații, da? Pentru că aici avem energia mamei, e ca și cum în loc să fii femeie, de exemplu, să te comporți ca o femeie, ca o nevastă, te comporți ca o mamă. Stai și tratezi partenerul ca fiind copilul tău și stai și dai cu lingurița să mănânce, îi spui cu ce să se îmbrace sau îi cumperi tu hainele, habar n-am, îi faci, nu știu, îl duci la muncă, îi calci chiloții, îi calci hainele de muncă, adică aici e vorba despre, trezirea, pentru că trebuie să ne vedem până la urmă fiecare dintre noi. Așa că hai să vedem ce s-a întâmplat între voi și nu este, e ca și cum de neiertat. Ce s-a întâmplat între voi de nu mai există scânteie? Cine a omorât scânteia aici? Cine a descoperit ce și a murit ceva între voi? Care dintre voi, chiar dacă mai există acolo
ceva în stomac, da? Vrea să dispară din relație sau să iasă din relație și de ce? Hai să vedem, aici e vorba despre un dialog intern fiecare dintre voi cu voi înșivă și dialog împreună. Dialogul înseamnă eu vorbesc, tu asculți, da? Aia e comunicarea între două persoane pentru a crea, nu pentru a distruge. A crea, indiferent că ne creăm un viitor separat, nu e niciun fel de problemă aici, da? Ne putem crea un viitor separat, însă dacă nu spunem cu adevărat ce zace în noi, ce gândim noi, ce simțim noi și ne ascundem aici în spatele măștii de sacrificiu și de victimă, avem o mare problemă. Aici e nevoie de hai să stăm de vorbă. Eu spun ce am de spus, tu mă asculți și pricepi ce spun, da? Tu vorbești, eu ascult și încerc să pricep ce spui, că simți, că gândești și așa mai departe în legătură cu relația noastră. Nu ne luăm pur și simplu și zicem hai, la revedere, că până aici a ajuns relația noastră. Acum eu nu vorbesc despre relații cu violență, vreau să rămână foarte clar, pentru că unde există violență, toxicitate și alte chestii urâte, nu are legătură cu ceea ce văd aici. Bun, pentru cei singuri. Ce părere v-ați făcut voi despre persoane, dacă ați trecut prin relații, parcă toate relațiile parcă au fost karmice, parcă au vrut să-ți arate ceva, parcă au vrut să te facă să devii într-un fel sau altul, să înveți ceva, de fiecare dată să înveți câte ceva despre tine. Acum, mulți dintre voi puteți să spuneți, păi ce pot eu să învăț de la un om care, de exemplu, nu știu, am avut o relație cu unul care m-a bătut. Din punct de vedere psihologic, sau cel puțin asta explică psihologia, o parte, da, spune că în momentul în care tu ai o relație cu o persoană toxică sau cu o persoană violentă, există în tine violență pe care tu nu o arăți sau nu o expui. Și nu neapărat că tu ai fi o persoană care ți-ai dori să fii Chucky, nu Chucky, Chucky spun spaniolii, să fii Chucky, păpușa ucigașă. Nu, vorbim despre faptul că preferi să ții în tine îmi cer scuze. Să astup microfonul, că se aude urât. Ci pur și simplu, lucrurile care te înfurie, în loc să le exteriorizezi când e necesar să le exteriorizezi, le astupi acolo undeva în tine și la un moment dat nu ies din tine, ci ies din celălalt, pentru că ceea ce tu spui, ceea ce tu faci, e posibil hai să spunem, să-l provoace, pentru că el încearcă bine, el încearcă. El îți dă o palmă pentru că... Deci nu vreau să fiu înțeleasă greșit, pentru mine nu există cuvântul violență acceptat, însă asta explică psihologia, nu o spun eu, da? Persoana aia vrea să te facă, vrea să-ți arate, că acea violență trebuie exteriorizată. Faptul că tu ți-ai bătaie de la bărbatul, ți-o iei pentru că tu nu exteriorizezi la timp furia pe care o aduni în tine și devii victimă în loc să... Nu trebuie să fii agresor, atenție, adică deci chiar nu știu dacă a fost ok să fac chestia asta. Pentru că multe persoane iau mot-a-mot ce spun și după aia interpretează în felul lor și dacă au trecut printr-o relație unde a existat violență și ce am eu de învățat acolo, să exteriorizezi dracului ce ai în tine, da? Să nu mai ții în tine furia că dai peste nemernici care o să îți dea omor în continuare, da? Deci aici vorbim despre, ok, hai să vedem. Ce îmi spun eu despre bărbați? Ce îmi spun eu despre femei, da?
Ce poveste îmi spun eu acum? Pentru că aici vorbim despre cei singuri. Dialogul sau povestea pe care mi-o spun în legătură cu iubirea sau cu posibile persoane sunt că nu mai vreau pe nimeni în viața mea. Pentru unii dintre voi, din ce se vede. De ce nu mai vreau? Pentru că întotdeauna eu am fost cea care am suferit. Am dat numai peste persoane cretine, nu știu, interesate, habar n-am, nu contează, violente, da? Toate relațiile mele au fost karmice, au trebuit să-mi arate ceva. Învață, iartă și învață, aici nu e despre a-ți ierta agresorul, aici e despre te eliberez, te scot din capul meu, din pielea, dinăuntrul meu, te scot din interiorul meu și învăț ce învăț, să nu mai accept, în primul rând să nu mai refuz furia din mine și în al doilea rând e clar că eu trebuie să văd dacă persoana pe care o cunosc are, că se vede, mă, cine nu vrea să vadă, nu vrea să vadă, punct. Este imposibil ca tu să nu vezi și poți să jur pe roșu că cel care zice că nu era Domne așa, era pâinea lui Dumnezeu când l-am cunoscut și după aia a devenit dintr-o dată, l-a apucat, l-a posedat diavolul și Domne a devenit cea mai nemernică persoană din lume. A început să bea, a început să mă bată, a început să... Toate astea au o explicație. Tu n-ai văzut de la început pentru că n-ai vrut să vezi. Interesul tău era altul în legătură cu persoana aia, nu era interesul să caști ochii, da? Și aici despre asta e vorba. Cine zice că nu a simțit acea latură din persoana respectivă cum că ar fi violentă, are o mare problemă de viziune, da? Are o mare problemă de a căuta înainte de a intra într-o relație. Pentru că de multe ori intrăm într-o relație cu cineva când ne ia valul așa și ne facem noi telenovela noastră și îl idealizăm pe ăla și așa mai departe și nu dăm timp relației să vedem dacă merge către sus sau se duce la vale. Nu, ne ducem, ne mărităm cu cretinul și zicem, dar nu era așa, era pâinea lui Dumnezeu. Da. Dați-vă timp să cunoașteți, că de-aia vorbim aici. Eliberați-vă de toate, hai să le numim poveștile care vi le spuneți despre fostele persoane nenorocite pe care le-ați întâlnit și învățați din poveștile alea. Învățați să intrați în relații sănătoase. Dați-i timp relației să vedeți unde ajunge. Nu vă mai faceți poveștile și telenovelele voastre, pentru că aici ajungeți din nou în același punct. O altă relație, o altă persoană care, dacă ai nevoie de 200 de persoane ca să te trezești în această viață, 200 vei avea, nu e nicio problemă. Ce nu arăți tu din punct de vedere karmic, pentru că aici toate persoanele karmice cu care tu ai avut o relație au vrut să-ți arate ceva, insist. Arată-te așa cum ești, ți se spune, da? Arată-te. Ai furie, fii furios, domne, și tu, înjură-l pe ăla, dă-i un cap în gură, nu contează. Fii furios, scoate furia din tine, pentru că îți va mai arăta vreunul, da? Că ascunzi furia, de exemplu. Ești o persoană detașată, atenție, pentru că peștii nu sunt doar lapte și miere. Știm că pe pozitiv sunt alunecoși, sunt, hai să zicem, detașați, nu, oricât de multă sensibilitate și capacitate de a iubi i-am da acestui arhetip, are și fațeta de a da bir cu fugiții, nu își asumă absolut nimic. Persoane detașate pot exista. În momentul în care o persoană este detașată și nu face decât să hai să spunem, să creeze
să intre în contact cu alte persoane prin flirt, aici doar cu cerire, doar suntem în lumea asta de basm în care vreau să mai fac un check pe lista mea de femei sau pe lista mea de bărbați. Aici e vorba despre, ok, ce crezi tu că vei construi, să zicem așa, karmă, da? Ce fel de karmă construiești? O karmă în care să-ți apară, probabil, la un moment dat, îți va apărea o persoană de care tu te vei îndrăgosti atât de tare, vei suferi atât de tare, pentru că vrea să-ți arate, da? Învață ceva, să-ți arate comportamentul tău detașat de până acum și acea persoană va fi o persoană detașată de tine. Ea va fi cea care te va fermeca și va flirta cu tine și te va duce pe tărâmul morții aici, ca să vezi probabil că ai de plătit o restanță în ale iubirii, să zicem așa. Karma este o consecință a acțiunilor noastre din punctul meu de vedere și a alegerilor noastre, da? Așa că reconsiderați, dragii mei, ce vreți în această viață. Pentru că aveți nevoie să faceți multă curățenie în voi, în viața voastră, în interiorul vostru emoțional, în modul în care intrați în relații, motivul pentru care intrați în relații. Mulți își aleg persoane slabe sau cu slăbiciuni sau vulnerabile, da? Își aleg regine de monede, femei de casă, care au grijă de copii și ei trăiesc detașați în lume și fac ce vor mușchiul lor. Aici e vorba despre asta. Dar vorbim despre cei singuri. Acum depinde cum a fost trecutul vostru și cam ce vreți voi în prezent. Nu aș spune că e vorba despre cineva care poate apărea în viața voastră celor singuri din a doua categorie, voi cei care sunteți detașați și alunecoși. Nu, aici e vorba despre un alt flirt pe care îl vei avea probabil cu o altă persoană, poate fi cu cineva de la muncă, care inclusiv poate fi căsătorită, atenție, și aici este despre persoana asta, e o persoană karmică care îți va arăta anumite lucruri. Vei vedea în timp ce iese din această, care sunt plățile karmice în ceea ce te privește. Ceva vei învăța din acest flirt cu această persoană. Nu se vede acum ce vei învăța, însă pe viitor vei vedea. Da, foarte, foarte interesant. Avem bătrânul, moștenire și bărbat aici. O moștenire din punct de vedere masculin. Poate unii dintre voi ați moștenit năravul bunicului, al tatălui, al străbunicului, nu știu. Pe partea masculină aici este ceva moștenit. Femeile pot fi moștenitoarele acestei energii masculine, în sensul că nu știu, ori această persoană a fost o persoană care s-a sacrificat foarte mult pentru familie, pentru copii, pentru și așa mai departe, și asta este ceea ce ea a venit, bagajul cu care a venit această persoană. Ori, de ce nu, invers, o persoană detașată, o persoană rece, o persoană, da, și a devenit o regină de monede în genul de asta e crucea mea, nu am ce să fac, trebuie să mă sacrific. Depinde unde sunteți fiecare dintre voi. Avem roata care vorbește despre finaluri și noi începuturi. Aici este vorba despre a încheia acel ciclu
dacă vrei, acel ciclu karmic moștenit din tată în fiu, cineva trebuie să rupă această ață de moștenire din generație în generație. Nu cred că e doar de la bunic, cred că e de mult mai departe, aș spune. Și bărbații, din nou, vorbim despre același lucru. Ați moștenit năravurile sau comportamentul unui bărbat din trecutul vostru, chiar dacă nu îl cunoașteți. Dacă ați investiga un pic, probabil că ați putea ajunge la cine a fost macho alfa ăsta aici, sau sacrificatul sau detașatul, da? Avem corazonul, avem amor, iubire. Noi, o nouă iubire, o nouă relație, hai să o numim romantică, da? Poate fi vorba despre cineva din trecutul vostru, poate fi o persoană mai în vârstă pentru unii dintre voi, are legătură cu vârsta aici, poate fi și asta. Poate fi vorba despre o certă distanță. Sunteți doar în... Pentru că răceala cu turnul nu neapărat să fie doar răceală, poate fi și distanță, da? Distanțare, detașare. Avem roata și roata înseamnă și ea distanțe. Putem să vorbim și despre aspectul ăsta pentru unii dintre voi, cei singuri, da? Inclusiv pentru cei care aveți o relație, inclusiv pentru cei singuri, aș spune că este posibil să faceți schimbări în viața voastră și să vă îmbunătățiți relația, cei care aveți o relație și cei care sunteți singuri, să începeți o relație nouă cu o persoană, insist, o persoană de la care veți învăța ceva în ale iubirii. Dar aici poate să fie un ciclu repetitiv pentru unii dintre voi. Unii dintre voi vă învârtiți în această roată de comportamente de-astea, cum am spus, comportamente, cum am spus la început, fie comportamente bătrânești, da, sau, mă rog, antice, că nu mi așa în românește, antice și de demult, și aici trebuie să ieșiți odată din spectrul ăsta de antichitate și să vă renovați într-un fel sau altul, da? Ca să puteți să, chiar dacă persoana pe care o întâlniți, de exemplu, este karmică, să fie cu iubire, Doamne, să nu mai fie doar cu flirt, să nu mai fie doar cu suferință, să nu mai fie doar cu sacrificiu. Avem schimbări, aici avem Gazela, care vorbește despre puritate sau purificare, da? Și din nou schimbări. E nevoie de făcut mare curățenie pentru unii dintre voi în viața voastră, insist, în interiorul vostru. Faceți curat, dați cu mătura pe peste tot, dragii mei. Cam asta este imaginea a ceea ce vor să spună cărțile astea. Mai ales că voi ați, hai să spunem, teoretic vorbind, ați încheiat un ciclu în totalitate. A ieșit Neptun și Saturn din pești, gata. S-a terminat ciclul ultimilor 14 ani, atenție, nu vorbim de ieri, de azi, vorbim de 14 ani de Neptun în pești. Cum a fost? Reevaluați, reconsiderați ultimii ani din viața voastră, ultimii 14 ani, cum au fost? Cât de dure au fost? Câte sacrificii ați făcut? Ce v-ați spus în toți acești ani? Cum a fost comportamentul vostru? A fost același? Ăla învechit de demult? Mai este încă, dacă mai este aici nevoie să puneți punct și să vă deschideți, să vă treziți și să faceți altfel lucrurile. Moartea, turnul. Aici vorba despre schimbări radicale pe care voi trebuie să vă dați voie să le faceți ca să se schimbe ceva în viața voastră. Nici să nu mai adunați karmă, dar nici să mai continuați în relația karmică așa, aiurea, sacrificându-vă. Da. Tratează-ți corpul ca
palatul care este. Aici avem o imagine a unui respect de sine, ca și cum ți se spune să îți respecti corpul. Foarte multe persoane nu fac decât să practic, știți, eu nu am n-a fost eu cea care a inventat cuvintele, ci alții mai inteligenți. Pițipoanca este cea care merge din ea în ea, da? Din dânsa în trânsa, este o persoană care nu-și respectă corpul de înceculare. Eu nu spun aici că voi sunteți pițipoance. Eu spun aici că trebuie să respecti corpul, ce faci cu el. Tu știi ce faci cu el. Mănânci compulsiv pentru că ești stresată, că nu te iubește sau că nu poți să scapi de nu știu ce principii învechite și dai în altele, da? Mâncarea compulsivă este cel mai mare semnal. Este o lipsă de respect în fața corpului tău. Pițipancele sunt cele care, insist, fac chestia asta. Bărbații care se duc din floare în floare și care ei consideră că sunt cuceritorii cuceritorilor și nu mai există un alt poet ca el, artist minunat, și nu vor decât să facă check pe hârtia lor de femei interminabilă. Aici vorbim despre inclusiv lipsă de respect față de corpul tău. Da? Foarte multe persoane în trecut, acum se întâmplă mai puțin, dar niciodată, nu spune niciodată, foarte multe persoane în trecut se îmbolnăveau de SIDA și de alte chestii pentru că nu făceau decât să, și nu neapărat de SIDA, că nu mergem atât de tragic, sifilis și toate bolile astea venerice pentru că nu mai știau ce să facă cu scula și își o băgau pe peste tot. Așadar, este lipsă de respect. Dacă ai avut vreodată vreo boală venerică, întreabă-te și fă ceva cu lucrul ăsta. Întoarce-te acasă, ia-ți o programare sau fă-ți o programare cu tine însuți. Aici totul este despre tine. Pune una și stai serios de vorbă cu tine și vezi ce, Doamne iartă-mă, faci, pentru că ai un potențial imens și nu faci nimic cu el. Consumi 10% din tine doar pe porcării și pe prostii și pe tradiție și pe antichități și pe alte minuni, dar nu pe tine cu adevărat. Tu nu te folosești pe tine, nu că nu te folosești pe tine, nu îți folosești potențialul, te folosești pe tine, asta vreau să spun. Da, fă o schimbare. Schimbare, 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 moartea, schimbare, turnul, schimbare. Avem 5 sau 6 cărți de schimbare, nu am altceva de zis, dragii mei. La capătul cărților protestează și protestația sau a protesta nu este a te pune împotriva celorlalți, este a te pune împotriva acestui dialog aiurit, probabil, pe care ți-l spui, învechit, pe care tu trebuie să îl reinventezi, îmi vine să zic aici, da? Cu turnul. Protestează împotriva a ceea ce tu faci și spui. Nu pot să spun altceva. 5 cărți de schimbare. Da, 5 cărți. Nu mai am altceva. Vă pup. Vă aștept la ce vreți voi să spuneți. Dacă nu rezonează cu voi, vă rog să încercați să fiți eleganți și să părăsiți dorința de a fi violenți. Nu trebuie să fiți violenți cu mine, trebuie să fiți violenți când trebuie să fiți violenți. Așa că, vă pup. Ne vedem în alte materiale. Ciao!